Folosim sau nu oul crud în cofetărie? Pare o întrebare banală, dar urmează să îți spun 3 motive pentru care nu folosim oul crud în deserturi, iar ultimul motiv este cu adevărat important. Începem cu textura și consistența. Când gătești oul, transformi textura și consistența acestuia într-un mod care avantajează deserturile. Trecem la aromă și gustul oului. Oul crud poate avea un gust și o aromă ușor diferite, care nu se potrivesc întotdeauna cu deserturile. Prin gătire, compoziția chimică a oului se schimbă, îmbunătățindu-și gustul și aroma într-un mod care îți place. Dar cel mai important este siguranța alimentară. Oul crud poate fi contaminat cu bacterii cum ar fi salmonella. Prin gătire sau coacere, oul atinge o temperatură suficient de înaltă pentru a distruge aceste bacterii, asigurând siguranța alimentară. Cu alte cuvinte, în cofetărie evităm să folosim oul crud pentru a ne asigura că deserturile noastre sunt sigure, gustoase și cu o textură perfectă. Sper că ți-a fost de ajutor acest video.